the rain. Ok, de salutare lumea, și este al treilea episod din Minecraft MCSG. Hai să fac aici ceva, gata. Am început. Nu știu care e treaba cu mapa asta. Nici nu prea vreau să știu. Ok, 2 secunde, o secundă. The fuck? What the fuck? Ce n-avea cu lagul ăsta, frate? Da. O apă destul de tâmpită. Opa. Și plină de lag, după cum se vede. Suntem pe un vapor ceva. Cred că m-a băgat ăștia pe Skype într-o confă sau ceva. Asta este a doua încercare de filmare, deci nu este prima. Și aici în spate știu că sunt niște chesturi. Fuck it. Deja este cineva pe aici. Și nici nu pot să mai fug. Dar getting to him. Nu știu care e treaba cu statusul ăla, dar... Mi-au și damage. Trebuie să ai multă mâncare. Și... iau de aici chestii. Faza e că nu-ți ia... Astea sunt toate tire 2. Tire 2, pardon. Hai să mâncăm ceva avem. Asta. Ne luăm damage, nu e bine. Uitați, deci am mâncat alea două și tot. Frate, deci mănânc asta. Și cu asta. Și tot n-a dat nimic. Toți. Fuck. Fuck. Ok. Haideți să băgăm ceva noi. Ce lag este pe mapa asta, fraților. Nu știu ce se întâmplă acum. What the fuck? Ce-a fost aia? Chiar nu pot să-mi explic. Bă, haideți să băgăm în noi ca obsedați. Deci. Trebuie să mergem în continuu sau nu înțeleg care e treaba. Uitați, ați văzut? Deci chiar nu pot să-mi dau regeneration, ia. Bă, cred că știu eu care e treaba aici. Vai. Aici nu mai mi-a damage. Întreba. Tot mi-a damage aici. Fuck! Frate, sper să nu mor. Deci nu cred că avem voie să stăm mult într-un loc. Sau nu știu. Vai de capul de zilele mele. Nici să fugim nu putem. Acum cum mor. Da, frate, deci nu-mi dă... Uite. Lupă. Deci am omorât pe cineva sau cum. Deci nu o să înțeleg serverul ăsta niciodată. Dacă mergi sau faci ceva, nu pățești nimic și dacă... Pur și simplu... Ai de capul meu. Mănâncăm ăsta. Măcar să facem așa. Frate, ia deci. O să mor, fiți sigur. Ba nu. Îmi trebuie multă mâncare. Multă. Frate, n-am... Dă mâncare.
Tu vei mâncare. Așa. Nu mănânc ăla. Ok, dar văd că nu mi-au damage, deci... Aș fi partea aia. Mai poisonous potato de astea găsesc aici. Oh. Oh, asta da. Oh, un chest plin de mâncare. Și... S-a oprit? Cred că da. Și a început. Ok, deci... Luăm unde ăsta. Aici sunt foarte multe chestii, dar nu înțeleg treaba asta cu damage-ul. Adică ce legătură are? Aici găsim ceva șmecher, așa. Frate, îmi trebuie multă mâncare. Deci extraordinar de mult. Așa, hai să luăm. Nu mai avem loc. Fine, tată. Asta acolo, un diamond. Frate, mi-mi trebuie acum foarte multă mâncare. Pac, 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 pac. Să zicem. Așa. Nici să fugim nu putem. Mai suntem 5. Nu prea am făcut nimica, dar hai să aranjăm puțin și dăm să mâncăm. Pac, pac, pac. Niște sticuri. Ia. Asta trebuie să ne zei mult. Așa. Atât, frate, atât. Așa. Ok, haideți, unde sunteți? Ok, gata, hai să mergem și noi la atac. Îmi place că se duce foarte rapid hangarul. Ăsta are fire respect și sharpness 2. N-am nevoie, n-am nevoie, n-am nevoie, n-am nevoie. Hai să aruncăm ce n-avem nevoie. Avem? Cum n-avem? Că l-am luat înapoi? Nu. Uite-a. LOL. O să fie ceva... Opa. Da. Cred că a murit un VIP și... Ia. Să vedem. Ia. Blooper. Am două blooper. Uite, iarăși. Fai, deci chiar nu pot să-mi dau seama care-i faza cu... Ar trebui să sar jos sau... Faza e că... Ia să-mi dau un pic render. Distance ăsta. Stați un pic, dacă o să fie un pic mai laggy. Nu... Nu foarte n-ai treabă. Eu aș vrea să știu unde s-au dus ăștia. Dar unde ar fi putut să se ducă? Deci da, cred că meciul ăsta vom sta așa pur și simplu. Pentru că... Na, chiar nu văd. Stăm pe loc, îmi scade. Dacă fugim, îmi scade și mai rapid. Eu ăștia alții nu știu unde s-au dus, asta e. Să mai mâncăm ceva. Nu știu mapa, deci...
De-abia aștept să intru și pe MCSG. Ia mi-e de aici logul ăla. Apoi dau așa, ca să nu mai pierd timpul. 3 vreau să mănânce. Oare este ceva aici care să poți să te duci? A, uite. Bloopers. Mi-mi trebuie astea. Ia. Ok. Mai avem unde sta. Deci dacă o să stăm aici în continuu și o să mâncăm, e clară treaba. Aș vrea ceva ca să-mi dea mult. Dar nu înțeleg de ce scade așa, adică... What the fuck. Și ăștia n-ar trebui să vină pe la spawn, adică, eu știu, părerea mea. Acolo-s dau de alea că oameni sunt morți. Ia să mâncăm unde ăsta. Păi, deci ăștia îți duși, iar eu nu știu care-i treaba cu mapa asta. Așa. Uitați-vă puțin doar. Deci stai într-un loc și îți cade hunger, adică... Și ce a fost asta? A, și în Dead Manage, nu? Sau cum să înțeleg? What the f... Cred că o să mor. Pff, criminal, frate. Deci n-ai ce-i face. Da. Bun, n-am știut mapa. Am fost un... Deci, pe Skydance Minecraft serverul ăsta nu știu nicio mapă. Na. Până data viitoare, i-am fost Ionuț. La revedere. Bye, bye.